o poartă prin care trece albă regina nopții moartă. O dormi în pace printre făclii o mie, și în mormânt albastru și în pânze argintie, în mauzoleu-ți mândru al cerurilor arc, tu adorat și dulce al nopților monarc. Bogată în întinderi stă lumea în promoroacă, ce sate și câmpie cu luciu vă îmbracă. Văzduhul scânteiază și ca un secuvar lucesc zidiri ruine pe câmpul solitar. Și țin târâmul singur cu strâmbe cruci veghează. O cucuvaie sură pe una se așează, Cârputnița trosnește, îl stă prispește toaca, și străveziul demon prin aer când să treacă atinge încet arama cu simții aripei sale. De auzi din ea un vaier, un aiurit de jale. Biserica în ruină stă cuvioasă, tristă, pustie și bătrână, și prin ferestre sparte, prin uși țuie vântul. Se pare că vrăjește și că-i auzi cuvântul. Înăuntru ei pe stâlpii pereți iconostas, abia conture triste și umbre au rămas. Drept preot toarce un greier, un gând fin și obscur, drept dascăl toacă cariul sub învechitul mur. Zugrăvește icoanele în biserici și în sufletul îmi pusese poveștile-i feerici, dar de ale vieții valuri, de al furtunii pas, abia conture triste și umbre au mai rămas. În van mai caut lumea în obositul creier, căci răgușit omnatec vrăjește trist un greier. Pe inima în pustie sadarnic mâna-mi țiu, ea bate ca și cariu încet într-un sicru. Viața îmi pare că ea cură, încet repovestită de o străină gură. Ca și când n-ar fi viața, ca și când n-aș fi fost, cine e acel ce-mi spune povestea pe de rost? Te-mi țin la el urechea și râd de cât ascult, ca de dureri străine, parcă am murit de mult.